Paris de altă dată se transformă pe zi ce trece într-un oraș gri, fără vlagă și fără chip. Deși nu mai credem în el, există oameni care se încăpățânează să-i redescopere valorile și reperele culturale. Unul dintre ei este scriitorul italian Giancarlo Repetto. El ne invită zilele acestea să vedem un alt fel de București. Este Bucureștiul în alb și negru, din cea mai nouă carte a sa, lansată la Institutul Italian de Cultură Vito Grasso. În urmă cu 2 ani, alegea să schimbe macazul vieții sale profesionale. A decis atunci să predea în străinătate, în urma unui post oferit de Ministerul Italian al Afacerilor Externe. În prezent este profesor în cadrul liceului bilingv Dante Alighieri din capitală și are numeroase colaborări cu Universitatea București. Este, pe scurt, povestea lui Giancarlo Repetto, omul care a ales România pentru o perioadă nedeterminată. Quando ho scritto questo romanzo breve, aș vrea ca această carte mea să fie citită cu mai multe chei de lectură și nu cu una singură. În primul rând m-am gândit la italieni, la cei care vin aici și care nu au informații despre oraș, care poate că au de multe ori stereotipuri referitoare la oraș sau la cultura română. Pentru ei am scris în parte acest microroman, folosindu-mă uneori sau prezentând lucruri care pentru voi românii sunt deja de la sine înțelese, sunt scontate. Mă refer la Casa Poporului, de exemplu. București în alb și negru este o poveste care reprezintă un parcurs de viață și o reflecție asupra fericirii văzute prin ochii unui străin. Este povestea unui om care reușește să vadă dincolo de mizeria și tristețea unui oraș est-european, un oraș în care câinii vagabonzi și mașinile de lux trăiesc într-o perfectă armonie. Vorbim în continuare despre Bucureștiul în alb și negru, văzut prin ochii scriitorului italian Giancarlo Repetto, invitatul jurnalului cultural din această seară. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, grazie per l'ospitalità. De 2 ani trăiți în România. Mai mult decât atât, ați ajuns să iubiți orașul care v-a adoptat temporar sau, cine știe, poate pentru totdeauna. De ce ați ales România? A fost o problemă de alegere venirea dumneavoastră aici sau pură coincidență? Io ho scelto di fare un'esperienza di insegnamento all'estero. Am ales să am această experiență a predării în străinătate, iar dintre diversele orașe care mi-au fost propuse, Bucureștiul m-a fascinat și am ales acest oraș. Sunt foarte încântat că am venit acum 2 ani și să trăiesc aceste experiențe în acest oraș atât de diferit. Dar cum se vede acest oraș prin ochii dumneavoastră? Pentru că ați călătorit în Italia, în Madrid, în toată lumea aceasta. De ce ați ales tocmai Bucureștiul? Cum se vede el în ochii dumneavoastră? È una città unica, perché è una capitale europea diversa dalle altre capitali europee. Este o capitală europeană diferită de celelalte capitale. Nu spun că este mai bun sau mai rea. E anche per questo ho scelto questo titolo. Este plin de contradicții și tocmai pentru asta am ales acest titlu, București în alb și negru, tocmai ca să exprim această idee de opunere, lipsa grimului. În acest oraș eu văd lucruri care mă uimesc, atât în sens pozitiv cât și în sens negativ. M-am adresat în special tinerilor, elevilor, atât italieni cât și români. Din 2 motive. Pe de-o parte vreau să-i fac pe italieni să cunoască o realitate ascunsă, pentru că au foarte multe prejudecăți, se ghidează după stereotipuri, iar uneori îmi fac niște întrebări naive. Nu știu ce bogăție culturală oferă acest oraș, frumusețile la nivel artistic și arhitectonic care sunt în acest oraș. Pe de altă parte, elevilor români, dar și altor persoane care vor să citească, vreau să le explic cum vede un italian, un străin, experiența în această realitate. Dar urmăriți evoluțiile din comunitatea românească din Italia. Cum se vede starea comunității acolo? Cum sunt oamenii de acolo față de cei din București? Sunt la fel? Non vorrei aver frainteso la domanda, quindi chiedo aiuto alla traduttrice. Allora, se lei ha capito, se lei segue la versa da...
io credo che i mass media purtroppo non siano sempre così, diciamo, efficaci. După părerea mea, mass media nu este atât de eficace în a exprima realitatea. Tipicamente, sia in Italia che qua. Atât în România cât și în Italia. Moltissimi dei quali si sono integrati. Mulți dintre românii care trăiesc în Italia s-au integrat, muncesc, au familii, au niște relații minunate cu italienii și sunt respectați. Apoi mai există și acele episoade, dar acele negative care din punctul meu sunt doar niște episoade. Io sono rimasto stupito positivamente vivendo qua. Am rămas uimit din punct de vedere pozitiv pentru că am văzut cât de mult lucrează românii, cât de mult studiază. În domeniul meu, de exemplu, am descoperit o tradiție a studiului limbii și culturii italiene. Catedra de Italiană, de exemplu, de la Universitatea din București, a sărbătorit centenarul. Asta înseamnă că este o legătură foarte strânsă între cultura italiană și cea română. Nu doar la nivel academic sau liceal, ci pur și simplu la nivelul culturii, mentalității noastre. noastre. Să revenim la Bucureștiul Înalt și Negru. Lansarea oficială a avut loc pe 19 noiembrie la Târgul de Carte Gaudeamus. Cum a fost primită această carte? De publicul din România, pentru că este un roman bilingv, româno-italian. Intanto vorrei ringraziare l'editura Spandugino. Mulțumesc editurii Spandugino, în special doamnei care m-a ghidat și care mi-a devenit o prietenă în această perioadă, doamna Lavinia Spandolinde, care a crezut în mine, mi-a dat încredere și a vrut să-mi fac acest cadou de a publica o poveste. Durante la giornata della presentazione a Gaudeamus, în timpul zilei prezentărilor de la Gaudeamus, am observat un interes evident al românilor față de această poveste. Există o curiozitate în ceea ce privește producția literară italiană, dar și pentru faptul că este o carte bilingvă. Chiar și cei care nu cunosc limba italiană. La prima apariție pe piața de carte, ați publicat și o culegere de lirică în 81, ați scris povestiri, dar iată că prin acest roman vă faceți debutul ca romancier. Sì, in effetti diciamo che la mia vena artistica è più portata alla poesia, al racconto breve. Să spunem, de fapt, că în esență talentul meu de scriitor se îndreaptă către literatură, dar orașul acesta m-a stimulat să scriu o operă narrativă puțin mai amplă. Mi-a dat nașterea acestei povești care avea nevoie de mai multe pagini pentru a se desfășura. Cel mai interesant din această poveste nu este neapărat nivelul literar sau estetic, dar se poate compara cu cele mai mari scriitori. Io credo che ci sia da un lato la novità di uno sguardo italiano, pe de o parte, noutatea de a privi prin prisma unui italian într-un mod binevoitor cultura acestei lumi. Pe de altă parte, este o observare din punct de vedere critic, dar fără să judec pe cineva, în ce privește anumite atitudini specifice pe care le-am observat. Toate personajele sunt române, de fapt. S-a spus foarte repede, dar trebuie să le spunem telespectatorilor că vă puteți reîntâlni cu profesorul Repetto pe 8 decembrie la Muzeul Național de Istoria României pentru a dialoga așa pe viu cu cititorii dumneavoastră. Vă mulțumim foarte mult pentru prezența în jurnal. Eu vă mulțumim foarte frumos. Vă mulțumim mult.